Adevărul se simte diferit și totuși la fel în corpul fiecăruia. Adevărul are o vibrație foarte simplă din punctul meu de vedere. Nu e zgomotos, nu e complicat. Se simte ca o respirație adâncă. Corpul se relaxează și se destinde. Te relaxezi și devii spațiu. Când spui sau trăiești adevărul tău, apare ușurință, curgere și liniște interioară. În momentul în care simți tensiune, apăsare, o contractură sau că nu ai spațiu în corpul tău, acolo, de obicei, nu este adevărul. Pentru mine, adevărul în corp e ca un da, liniștit. Nu trebuie să-l argumentezi, nu este complicat și nu trebuie să-l demonstrezi. Îl simți și atât.